Salut! Eu sunt Andrei, sunt un fost concurent la șef la cuțite. Am intrat aici la mine la țară să plumb un pic iarba, să fac un pic de curățenie pe aici. Și ce m-am gândit? Să fac o varză cu cârnați la ceaun. Să-i dăm drumul. Tot începe cu un par de pâlincă. Doamne ajută! Prima dată începem cu această slănină minunată, super mega grasă. O să mai în ceaun și facem treabă bună. După slană, din cârnați ăștia, care am primit de la cineva, cârnați de casă, extraordinar. Nu mai are nimic fără un par de pălincă, sănătate. După ce s-o călit un pic toate aici la oaltă, o lăsat un pic de untură slănina, o luăm și vine următorul ingredient. Pentru un plus de savoare, eu pun și cozile de la pătrunjel cam câteva secunde, 10 secunde maxim, 10. Acum, după un pic de aromatizat un pic untura care a rămas după slănină, punem ceapa. Eu, la atâta cantitate, am pus 5 cepe. 5 cepe. În punctul meu de vedere, nu există mâncare fără ceapă. Bineînțeles, până să face ceapa, mai bem un par de țuică. Doamne ajută! După ceapă, morcov răzălit. Am răzălit cam 4 morcovi, cam așa la cantitatea asta. După ce am călit un pic ceapa și morcovii, punem un pic de apă să le lăsăm să se fiarbă un pic acolo, să se facă. O fierb cam 4-5 minute. Acum neapărat foi de dafin. Neapărat 4-5 foi de dafin, cam așa, nu mai multe. Cât idee o savoare din aia excepțională, supranaturală. Uitați, așa trebuie să arate, trebuie să fie un sos, așa, e perfectă. După morcov, după ceapă, după trăță făcut un sos, punem o boiaua de casă excepțională. Dar și cantitate nu știu să vă zic, cam cât credeți voi că e ok. Îi dea un pic de roșață să fie bună, numai aveți grijă, pentru că e de casă și foarte, foarte tare. Acum mulți spun ardei, mulți spun ce le place. Eu am ales niște gogoșari, am primit niște gogoșari foarte, foarte buni și foarte aromați. Eu în mâncare nu-mi place să-i mănânc așa, dar îmi place gustul lor foarte, foarte bun, așa că o să-i pun aproape între jumătate, practic în jumătate, uitați. Și pun aici, să dea aromă. Să nu uităm de cine m-a adunat azi aici, cu mâncare bună, cu tot ce trebuie, Doamne ajută! Așa cum am zis, eu am pus gogoșarii doar pentru aromă. Eu acum o să-i scot. Și cine vrea la final poate să-și pună farfurie, nu e nicio problemă. După toate astea, punem varza. Varza, în prealabil, am lăsat-o cu sare. Poate v-ați întrebat de aia de ce n-am pus sare până acum. În prealabil am lăsat-o vreo jumătate de oră cu sare, am frecat-o bine cu sare, ea s-a muiat, o scăzut și acum e perfectă pentru ce-mi trebuie mie aici. După ce am călit varza 5-10 minute, punem roșiile astea bio de aici, de la vecina mea. Le-a dat niște roșii excepționale. Și cu asta le vom lăsa să fiarbă cel puțin 20 de minute, dacă nu, poate mai bine. Depinde de varză. Am o varză crudă, bună, maxim 10 minute. Varza o fiert, tot este în regulă, punem înapoi cârnațul și slănina. Mai lăsăm 10 minute să se facă totul aici la oaltă. O trecut și soarele, am dat și o creare jos. Pentru final punem un pic de mărar și un pic de cimbru. Și ca la sarmale e ceva extraordinar, îți dă un gust extraordinar. Am pus mărar, am pus tot ce trebuie, un pic de condimente bio. Pentru gust aici are toate. Și cu asta e gata. Varza noastră e arată super. Hai să vă arăt cum arată. Mamă, uite. O ieșit la nivel sezonal. Puteți veni să vedeți aici. Aveți poftă bună și mă doresc multă sănătate.